Hai, salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi suntem cu Lucas, Daniel și Andreas. Bă, haideți, bă! Haideți! Hai toți! De ce merge așa încet Andreas înainte? Bă, e tare că putem să ne ducem 12. Poate o să facem tot jocul. Și poate să următorul să respawneze la dorm, cel normal. Păi, eu sper să nu mă omoare Haste. Haste, da, ăla e enervant rău. Da, mă, dar nu prea înțeleg. Nici eu nu înțeleg de ce te omoară. Nici eu nu înțeleg de ce te omoară. Bă, dar stați un pic că eu n-am sunet. Eu știu. Adică să-mi dai de asta și după... Mă bă? Dacă se scurge timpul, una tot. Să moare. Eu mai l-am terminat pe asta. Ce-l greu. Am găsit, nu știu ce. Să fie doar ceva, dar cu ce? Eu n-am nevoie. Doamne. Era să n-am loc. Bă, dar nu-i bine dacă suntem o grămadă, că după nu mai avem locuri, gen. Unde sunteți, bă? Oh, shit. Am văzut fantoma. Bă, voi vă duceți în față fără mine? Oh, shit. Bă, dar mă, eu urăsc fantoma aia. Știu. Ei, știi. Mulțumesc. A murit cineva? Cine a murit? Eu. Oh, shit. Pentru că nu aveam loc... Că ți l-am furat. Puteai să te duci și că mai împac. Da, gen, era un dulap aici. No! Am murit și eu. Aspirator? La aspirator? Nu, duceți-vă acolo, așa. M-am omorât verde. Nu mai aveți cum să Îmi dau revive-ul? Nu-l da. Că dacă e, mai dăm un meci. Andreas, du-te tu. Băgați-vă în dulap. Duceți-vă, bă, că să muriți. Vine. Băgați-vă în dulap. Aveți cine? 3, 2, 1. Da, papa. No time left. Nu urăsc pe ăsta. Player. Bă, dar stați un pic. Stați un pic, că la mine încă zice. You ran time to die to haste. Hai, nu, avem 40 și câteva secunde. Apasă pe ecran, o grămadă. Haide. Apasă pe ecran. La mine asta gata. Răzvan, te vricuia. Dar ce înseamnă? E data asta să mor. E data asta să nu mor. Da, păi încerc. Bă, dar de ce ați ieșit? Și... Trebuia să dăm play again. Mă pui. Și noi ce-am dat, Răzvan? Mi-a dat play again. Păi și eu am dat. De ce nu s-a pus? Eu am 200 prieteni, deci nu pot să dau friend. Bă, eu n-am max. Tare.
Bă, Daniel, tu știi că eu am făcut un club. Că ies ca să mixer cu un prieten. Bă, intru pe server privat. Intru. Acum intru. Intrăm pe al meu. Bă, Server privat. 200 răzvan. Nu, de ce ai zis numele meu? De ce ai zis numele meu? Că după îmi dă toată lumea friend request. Te-am dat telefonul. Salam, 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 salam. Bă, și cu Roblox-ul va da câte 100 de rupi? Eu am dat prieten. Daniel! Da? Da, nu mai țin minte dacă ți-am zis, dar... Stai, cine... nu știam cine e ăsta, da, e Andreas. Băieți, scrieți în comentarii dacă și v-a dat 100 de Robux. What? What? Da, v-a dat 100 de Robux. Și lui Lucas i-a dat. Bine, nu chiar 100, dar i-a dat mai puțin. La ce faci, Daniel? Bă, cine făcea dansul ăla? Eu. Da. Ce dansul ăla, what? Levitation, cred că așa se numește. Levitation! It is your... Let's go! Let's go! Bă, ce... Cred că are rost să... Bă, deci, după ce terminăm tot, o să ne spawneze la doar să... Nu? Și după până la doar... Nu, de ce ați dat de ăla? A dat cineva de ăla? Păi da, ca să avem bine. Nu gândești? Păi am crezut că dacă tragem... Am crezut că vine. Bă, Daniel, mă ții minte când a venit Rush la ușa 3? Ca mine, nu mai știu. Mai ții minte? Da, și acum asta vine și te dau. Poate să ne poate. Oh, shit. Deci ai zis de Rush. Andreas! De ce tu vrei să te duci în duratul meu? A murit cineva? Nu. Nu. Vezi să nu fie fantoma aia. Da, urăsc fantoma. Aici e la mine. Urăsc fantoma. Bă, cine s-a dus în camera aia, Lucas? Vedeți că vine Rush. Vine? Vine. Oh, fantoma, urăsc. Da, papa. Și pe mine. Bă, dar am crezut că e haste. Eu am crezut că era altcineva. Da. E foarte ciudat. Păi știu. Blitz? Era verde, era roșu ecranul cu negru. Da. Dar trebuia să... Nu, fiți atenți, a venit Rush. Nu, venea Rush. Că am înțeles.
Era în spate. Dar era și Haze. Ne anunța că mai erau puține secunde. Și noi trebuia să mergem în oraș. Dar eu mă duceam în față. Eu mă duceam în față. E ciudat. Ăsta e ultimul meci care îl facem. Bă, dar ce-i becul ăsta ciudat? Never back down, never what? Never give up. Never back down. Never give up. Ce mă? Altă întrebare, asta ce face? Speedrun. Nu speedrun, bro. Nu speedrun, că după murim. Poțiune. Zile! What? Era gen ca la 90. Mi-a luat viață fantoma. M-am băgat din greșeală. Bă, eu am... Atunci poate... E 42. Acum 41. Bă, cine are poțiunea aia să o bea? Eu. Păi bea-o, că te face rapid. M-am băut. Au. Nu e bine. Stai, vine sau nu? Că au clipărit luminile. Mama, la fix am dat la fix. Bă, cheia. Era A găsit-o cineva. și dacă nu găseam, era Repede! Repede. am de la 28. 7 6 Trebuie să găsim. Maneta unde Dar e? dai un timer. Maneta unde e? Unde-i maneta? Toma. Bă, dar unde-i maneta aia? Asta e maneta! Bravo! Cât mai stau? Haide, mă! Gata. Vine. Bă, am ieșit din greșeală, din dulap. Dar tot m-am băgat repede.
Bă, unde sunteți? Daniel? Bă, voi sunteți băgați, voi erați băgați în unul altul. Minus 2. Haideți, bă! Unde sunteți? Haideți, bă, că nu mai avem mult timp. 12. Vine. Da, eu am văzut-o din dulap, gen. Nu. Minus 19. Minus 12. 18. Gata. Da, pe ăsta îl cheamă Breeze. Am găsit cheia. Minus 14. Hai că nu mai avem mult timp. Veniți jos, că e jos. Băi! Bă, dar cine s-a băgat în capul meu? Fantomă! Haideți! Dai, Lucas! Yes! Bravo! Bravo, Lucas! Așteptați-mă și pe mine, băi! Unde sunteți? Vin și eu. Cheia. Aici a luat-o Daniel. Minus. Unde-i minus 4? Minus 4, minus 3, minus 2, minus 1. Am găsit cheia, haideți! What? Nu, nici eu n-am bani. Haideți. Cine a apăsat? Aici e ca... Da, e muzica. E muzica de la... Da, de la... ăla. The back doors. Da, rooms. Uite, bă, uite, să vedeți cât de mică o să fie.
LOL, LOL. Boom. The hard escape. Yeah, I've got time. Escape the back door. What? Ce e aia? Bă, mai facem și noi din jocul ăsta. Hai să vă arăt un bug. Ce bug? Cred că s-a scos. Ah, da, ăla care te urcai pe masă. Da. Haideți. Da, s-a scos. Ăla v-a dat un badge. Da, mie, da. Bă, dacă ajungem și la camera 100 e prea. Mamă, dar dacă ajungem la camera... Banii. Bă, Daniel mi-a furat banii. Bă, Daniel în care poțiunea aia. Daniel în care poțiunea secretă. Bă, vreți să ne ducem în back doors? Doamne, the doors. Păi da, asta am zis. V-am zis asta. Hai să ne ducem acolo. Da, mai e. Ok, eu sunt acolo. Adică am viață puțină. Eu am viață puțină. Și eu. Și eu am viață puțină, dar nu atât de puțină. Bă, dar e gata dacă ne lăsa. De unde mi-a crescut viața? Poate ai găsit bandaj. Păstul. La cineva-i păstul. Sau nu-i la nimeni, poate-i fake. Bă, s-a schimbat tablourile, voi ați văzut? S-a schimbat. Mamă, eu l-am găsit pe pământ. L-am găsit pe pământ. Păstul, what? Când s-a spawnat acolo? Andreea, știur. Bă, lăsați-l pe Daniel să ia banii. Bă, iau eu Skeleton Key. Cine era și unul? Fuga. Fuga. Noi n-avem nicio treabă, noi ne ducem. Nu vine. Da, bine. Da, normal. Bă, voi trebuie să stați acolo, am stat în gen. Doar, what Andres și Daniel mai e. Lasă banii. Andres! O să mergem în The Rooms și o să vă reinvit. Da. Nu știu să zic. Da, Luca, sper că n-ai ieșit. N-am ieșit. Bă, hai să ne uităm la cine. Nu se mai deschide. Așa ușor. What? Cum vine? Mamă, la fix. Bă, eu mă uit la Daniel. Ăsta, da, Lucas, da, o să ne reînvie. Da. Și mie mai Da, poate găsim aici Skeleton Key. ar fi frumos. Brichetă. Daniel, era tare dacă puteam să luăm chestiile alea. E la cineva păstul. Era la mine. Da. Vitamine.
O să ne reînvie Daniel cu Andreea dacă vine. Dacă... Cred că și Andreea. Da, Andreea... Da, da, avem nevoie și de logipic. Are Andreea, da, pot să s-a pus. Să luați 3 lopticuri și o cheie de aia. 3? Nu costă 3. Nu, 2. Daniel, câte sunt? Câte lockpick-uri? 2 sau 3? Câte? Bre! Hai iar. Haideți iar. Dar de ce v-ați ascuns acolo, gen? Unde? Păi de data asta putem. Bravo. Da. Eu o să iau 2 lopticuri. Da, și eu mi-am luat. 2 lopticuri. Eu mi-am luat lanterna și șperaclu. Eu mi-am luat 2 lopticuri. Eu mi-am luat lanterna și șperaclu. Bă, la cine mai e cruce aici? Bă, Daniel! Îl folosim. Nu l-am folosit. Bă, dar avem toți 2 lockpick-uri, cred. Nu l-am folosit. Bă, dar avem o grămadă de lockpick-uri. Și ne trebuie 2. Îl folosesc eu acum. Bă, eu îl folosesc dacă vreau. Ba da. Bă, s-a făcut lanterna mai realistică. LOL. Bine. Voi ați văzut cum arată lanterna? Arată realist. Dar s-a schimbat. Că și eu acum câteva zile m-am jucat cu... Bă, da, lăsați-l pe Dani. Bă, aici avem voie să luăm loot, că sunt prea multe uși. Nimic. Da, nimica, gen. Cea mai... Da, nu mi-a dat nimica camera aia, gen. Am 10 bani, să-mi băgați. Raș. Dar ne deschide raș. A murit cineva? De ce sunt încet? Da, a murit. Să-mi luați mie lopticurile. Păi nu, că... Luați lopticurile. Oa, de unde aveai vitamine? Bă, așteptați-mă! Bă, așteptați-mă! Acum o să reviez. Da, dar nu-ți dai revive. Andreas! Bă, eu am vitamine în caz. Da, dar nu știu de unde le ai, gen. Eu am 3 lockpick-uri. Da, le dau în alea. 3 lopticuri, bine! Da. Dar lăsați-mă mie bănuți. Eu am luat doar 5 bani, gen.
Dar să nu vă fac mine. Da. Vine? Da, bine. S-a dus în ăla, la fix. Îmi duc în dulap ca să nu mai mor. Așa? Ochișor! Locticuri, am găsit niște locticuri. Bine. Oricum, Răzvan are 3. Cine mai are 3? Păi. Nu. Bă, vă imaginați că încă fac video? Eu încă fac video, gen. Aici vine sic. Aici stați. Bă, eu nu mai mă duc, eu mă duc în spate. Papa! Bă, nu stați pe crouch. Să nu stați pe crouch. Bă, mi-am pus roci pe cur. Bă, dă cu voma. Nu e bine. Bă, cine are vitamine răsugătoare? Du-te de aici! Nu e bine. Poate ești previzibil, Daniel? Văd. Da? Răzvan? Da, m-a omorât. Dar nu știu de ce am atât. Da, eu am mereu lag, nu știu de ce. Da, păi mie mi-a dat lag, mie mi-a dat disconnect. Da, dar acum nu știu de ce îmi dă disconnect. Doamne. Dar la mine e... Eu vă aștept, pentru că mi-a dat disconnect. Știu, am auzit. Vine ruș. Bă, dar nu e așa greu să termini ăla. Bă, dar mi-aș dori să se bage super hard mode din nou. Da! El aproape... Bine, fiți atenți. Bă, fiți atenți. Eu am murit la ușa 100? 99. A, da, când mi-ai zis tu și aveai inventarul full. Dar mai spun, adică, bine, l-am terminat odată full. Da, știu. Da, dar să zicem că l-am terminat de 2 ori, pentru că atunci n-a fost corect. Ce ușă era? Și eu eram, parcă și eu eram cu tine. Sorry, Andrei. Bă, eu l-aștept la loc. Poți să te joci alt joc, că o să stăm o grămadă. De ce te rog banii? Mai rămas cineva în viață? Da, Daniel și Andreas. Bă, filmăm videoclipul de 34 de minute. Lucas, dar tu poți să te joci altceva, că o să dureze. Cât o să dureze? Nu știu, o grămadă. O oră? Nu chiar o oră. Hai, Andreea, stai pe loc, nu mai joacă.
Aproape nu mai Ziceți că când ați terminat sau ați murit. Da. Să-mi ziceți. Să-mi ziceți. Îți zicem. Răzvan? Da? Să-mi zici când ați Îți terminat sau ați zicem! murit. De câte ori mai zici că-ți zicem? De ce râzi? No reaction, my boy. What the hell? Păi n-am uitat. Ce mai ții și tu? What the hell? Bă, dar mai găsiți cheia aia odată? Am găsit-o. Uitați-vă ce scrie pe ea. A, nu scrie. Nu scrie nimic. Scrie fantom. Da, poți să asculti la ușă. 43. Bă, dar ascultați acolo. What? Oh, e frică. Să fac ceva până voi termina. Te joci pe Ketchup? Ce te joci? Nu. Mai avem puțin. Bine, mai e puțin și ajung la ușa aia. Nu uitați să luați foița. Yup, yup, yup. Yup. Bă, Daniel, Da. mai ținte când am găsit cheia de skeleton aici? Da, bă. Și când ai găsit tu crucea la ușa nouă sau nu mai țin minte.